Salutare tuturor lumea și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi e un video informativ în care nu să vă spun de ce n-am postat. A fost o perioadă foarte grea din viața mea, nici prea foarte grea, dar grea, în care s-au întâmplat multe lucruri. Sper să nu spuneți că am fost un nesimțit, că desea așa, dar asta e, toată lumea mai are probleme. Serios, adică, da, adică am o săptămână de când postez, dar așa, și am văzut că canalul Dark Knight a evoluat foarte mult, adică de la un singur abonat la un singur abonat la 9000, se pare foarte bine, adică fac de 2 săptămâni și o săptămână n-am postat. Cam așa e canalul. Meu canal de ăștia ca hack. Da, și o să apară și 60 seconds, ori azi, ori mâine. Să-l programez în OBS și văd eu când am să-l... Ai, frate. Văd eu cam cum o să-l programez, să vedeți și voi bine și eu bine. Și cam atât și cu acest episod. Mulțumesc și cu atenția acordată. Și o să ne vedem data viitoare. Pa, pa! Să vreau să vedeți cum îl pierd eu contra hackerul ăsta. Să vedeți cum e prin săgeata. Ok, hai, pa, pa!